Primele 2 zile au fost destul de aglomerate în Cipru, am ajuns în Larnaca dimineață, de acolo am plecat spre Fig Tree Beach sau plaja Smochinului. Mai departe am fost în Blue Lagoon, în apropiere de Cavo Greco, doar că aici bătea foarte tare vântul și marea era agitată. Zona e deosebită și este indicată în special pentru cei cărora le place să facă drumeții, pentru că aveți trasee și pe munte, puteți să vă plimbați, puteți să lăsați mașinile un pic mai departe și efectiv să vă plimbați în natură. Ambele sunt în apropiere de Ayia Napa. Tot în Ayia Napa găsiți un muzeu cu sculpturi în aer liber care surprinzător era gratuit și un pic mai în vale găsiți Bridge of Love sau Podul Iubirii. Astăzi am început ziua cu vizita unui sit arheologic în apropiere de Limassol, unde este un amfiteatru cu privire spre mare, o agora sau o piață cu specific grecesc, Casa Gladiatorilor, Casa lui Ahile. Pentru cine e pasionat de istorie, poate să fie o vizită foarte frumoasă. După situl arheologic, fiind o zi cu nori, am preferat să facem alte activități și de acolo am plecat spre Avacas Gorgi sau defileul Avacas, asemănător cu cheile Turzii, dacă vreți, în România. Un defileu interesant în care poți să faci drumeții, poți să faci cățărări, dar nu prea indicat pentru că mai cad pietre de sus. În schimb, cu un peisaj foarte frumos. Și am văzut și 2 căprițe cățărate sus pe stânci. Iar mai spre seară ne-am oprit în orașul Pafos, ne-am plimbat un pic pe faleză, am mâncat ceva și am plecat înapoi spre cazare în Limassol. Au fost 2 zile destul de aglomerate, dar cu foarte multe locații frumoase. Cam atât pentru ieri și azi, pe mâine!